Hi, this is Geshe Michael Roach. Bună, sunt Welcome Geshe back Michael to Roach. the Bine Long ai Rim. venit la Lamrim. And we've been talking Am vorbit about, we're in despre, the știi că steps ne of the aflăm în path for etapele căii people of pentru oamenii cu medium motivație medie și capacity, scopul nostru este and să our ieșim din goal roata vieții. is to get out of the wheel of life. In this level, În acest second nivel, level, al doilea, the goal is to get scopul out of the este de wheel a of ieși life, din roata vieții reach nirvana, și de a personal ajunge nirvana în just for nirvana, ourselves. o nirvana personală And the doar pentru method noi is înșine. to Iar practice metoda those este să three, what they're practici called the aceste three trei extraordinary antrenamente care se numesc trainings, cele trei antrenamente which is extraordinare. being nice to Acestea other sunt people, să fii bun cu learning how to ceilalți meditate oameni, or focus, să înveți cum să and meditezi then sau să te concentrezi și mastering apoi cum wisdom, să stăpânești understanding înțelepciunea, emptiness. înțelegerea And vacuității. if you remember, Și așa cum îți Pabonkar amintești, Rinpoche Pabonka said, look, Rinpoche a spus, getting perfect meditation and atingerea understanding meditației emptiness, perfecte these și are kind of înțelegerea big vacuității things. sunt lucruri destul de You kind of have mărețe. to have Ai nevoie specialized de ajutor help. You got to work specializat, on them trebuie să lucrezi specially. la ele în mod special. But this Dar one, being acesta, nice to other să fii bun people, cu alte is persoane, always right îți este there mereu in la your hands. îndemână, It's always îți este available to you. întotdeauna disponibil. And Trebuie you doar just să o got to do faci, it. So no indiferent matter unde where te you are, afli, no matter who you're poți with, practica acest you can antrenament practice this indiferent training. de You don't persoana need cu to care have a ești. meditation Nu ai nevoie de o studio, sală or pentru you don't have meditație, to have nu-ți trebuie the sutrele Perfection of perfecțiunii Wisdom Sutras. înțelepciunii. To be nice to other Pentru people, a you fi just bun got cu to be alte there. persoane, trebuie doar să So fii prezent. we talked Am about vorbit despre trei three ways modalități de a nu fi of bun cu not alți being oameni. nice to other people, or three things Sau that trei lucruri might care ar hurt putea your afecta străduința ta de attempts a fi bun cu to be alți nice to other oameni. people. So there are Există three trei different lucruri things care te-ar putea that might împiedica să fii happen to bun cu alte stop you persoane. from being nice to other people. The first one Primul was este să that nu you don't cunoști know indicațiile de a the fi bun. guidelines for being Nimeni nu nice. ți-a dat No one vreodată ever told you indicații pentru a fi o persoană the bună. guidelines for being a nice person. You can say the 10 Poți lua cele basic 10 fapte bune good principale. deeds. These Sunt are nice principii guidelines, frumoase, so at așa că least you măcar should pe know those acestea 10 ar 10. trebui să le știi. Or maybe you've Sau poate ai gone mers mai deeper and profund taken și ți-ai luat lifetime jurămintele pe viață ale layman's unei vows, persoane lay laice, person's vows, which we lucruri pe should care all ar do. trebui să-l facem cu toți. Cel At puțin least that. atât. And then if you want to go Și apoi deeper dacă vrei să and you mergi want mai to în get more profunzime, committed, poți then să-ți iei become mai a multe monk. angajamente devenind călugăr sau So the călugăriță. first way Deci to prima get in modalitate de a trouble intra în probleme is if you don't este know să what nu your știi vows care are. sunt No one legămintele ever tale. told you what your vows Nimeni are. nu And ți-a we said, explicat vreodată care sunt legămintele. particularly in the Și când diamond zic way, asta, mă and refer la calea de particularly in diamant the și în special teachings la învățăturile which menite are să te meant ducă la to take you iluminare to într-o enlightenment singură in one viață. lifetime. Particularly those Mai teachings ales că depend aceste on knowing the învățături vows depind and de keeping the cunoașterea vows. și păstrarea So if you ever legămintelor. take an Așa că initiation or dacă an vreodată empowerment, primești o inițiere you sau o should împuternicire, demand ar trebui to să be ceri taught să the ți se vows, and explice that care takes sunt legămintele. some time. Și asta That's ia going to ceva take at timp. least, I don't know, 4 or Cel 5 puțin days. 4 sau And 5 zile. ideally, it would take 4 or În 5 mod weeks ideal, ar dura to 4 sau teach you 5 those vows săptămâni să correctly. înveți corect Otherwise, you acele should not take an legăminte. empowerment. În caz contrar, Okay, nu ar fi bine să primești so either you don't inițiile. know the vows. Deci, The second fie nu știi possibility legămintele, for fie a breaking doua them posibilitate să le is încarci that este they că just nu don't par a sound fi very foarte important to importante you. pentru Like, I tine. understand De I exemplu, shouldn't kill înțelegi că people, n-ar trebui să ucid and I oameni. understand I Înțeleg shouldn't că n-ar steal trebui să things, fur lucruri. but Dar să nu just vorbești talking despre about președintele the țării când se president of the comportă country ciudat, who's when he's being weird, I mean, that's not on the asta nu same e la level as același nivel killing cu people or omorâtul stealing oamenilor things, sau furtul de that's not lucruri. such a big deal. Nu e mare lucru. So this kind of Ce attitude spui where you despre acest say tip de atitudine? Nang Chung, right? The idiom is Tu Nang spui, Chung. You nu say, e atât de important. that's not so Fac important. bine ce tu faci. I'm doing okay. I'm not going Nu to voi kill ucide pe anybody. nimeni, I'm not going to nu am steal de gând să anything. fur nimic, But having a glass of dar să wine bei un once in a pahar de while, vin din când în când or sau să sitting vorbești around despre and talking politicieni, about e în regulă. Nu e mare politicians, lucru. that's okay. That's not such a big deal. So that kind of attitude, Deci acest where tip de you say, atitudine în care tu decizi în mod you unilateral că decide Buddha a fost prea strict unilaterally that the Buddha was being too strict, and și the că Buddha Buddha was face was micromanagement cu micromanaging tine you, and these și că morals are aceste not very principii important. morale So nu that's sunt the foarte second importante, este cea de-a doua possibility posibilitate for de a-ți breaking your încălca vows. legămintele. The third possibility is what A we're treia getting in today posibilitate este in cea despre episode care 6. vorbim astăzi, în And I episodul like to call 6. this episode Și îmi How to place să Run numesc a acest Gang episod Fight. cum So să how organizezi to o luptă între bande. Tim Și was m-a asking me, întrebat, what? ce? I said, well, if you're going to have a gang fight, I-am there's a spus, ei bine, certain way dacă va to fi o run a luptă gang între fight. bande, există un Okay, anumit there's mod. certain Există proceduri standard de operare pentru standard a operating conduce o luptă între procedures bande și ar trebui să for le running a cunoști, gang așa încât fight. să poți Okay, and avea you o should luptă know bună. them so you can have a good
gang fight. Okay, and that involves the Și asta third implică a treia din of cele the trei three modalități ways în care ai that you putea can să-ți încalci get into the angajamentele habit de a fi of bun breaking cu your alte persoane. commitments. Your commitments to be nice to other people
And here let's start Să reading începem să le down citim de la numărul 3. at number 3. Nyomo mangwang tuwa jume go yimbe. Nyomo deja shedan so kan she wa de la tene. Tuwa on deje su dharma gyur. Okay, so A treia the condiție third care crește șansele de a condition încălca that's angajamentele going de to a fi make it bun cu more alte likely for persoane you se to break numește your commitments, your commitments to be good to other people, is called nyomo mangwa, and that means a lot of Asta înseamnă negative o mulțime de gânduri thoughts in your negative în mind. I mintea don't ta. know about Nu știu you, despre but tine, dar if eu, I don't get dacă enough nu dorm sleep, suficient or I didn't get in, sau nu am breakfast, servit micul dejun or I'm sau sunt tired, obosit, then atunci am I tend to tendința get de a mă more. supăra mai I ușor. tend to get angry easier, or I Am tend to tendința get de a more fi mai sarcastic with sarcastic cu people, things like oamenii that. sau alte lucruri de Okay, genul ăsta. Joey go yimbe nyomo doja shedan sok. And the general Toate aceste gânduri negative, all în those general, negative pot thoughts fi in general clasificate în trei can grupe. be categorized into 3 groups, right? It's the 3 animals Există cele trei in animale the din center of the centrul wheel of roții life, vieții. which is dechat means Înseamnă a fi atras de lucruri în mod ignorant, ignorant, să-ți placă liking things, lucrurile în liking mod things the greșit. wrong way, where you would hurt someone În cazul în to care get vrei pe something, cineva is pentru a called a dechat. obține un lucru, What is it in the wheel of ce altceva mai life? este în roata vieții? Which animal? Care animal? The rooster. And in Cocoșul. the old days, it În was a vremurile pugrun, vechi a fost un a pigeon. Which is, porumbel. both of those birds are Ambele supposed păsări to ar trebui enjoy să se sex. I bucure don't de know. sex. I Nu haven't știu, checked nu it am out. verificat. But Aceste okay, păsări so they're reprezintă supposed to, and disponibilitatea they de a înainte represent altcineva pentru a obține lucruri being care willing îți to plac. hurt someone else to get the things you like. It's not wrong to like Nu e things. greșit să-ți placă It's lucruri. E fine bine to să-ți like placă rulourile cu cinnamon rolls, for scoțișoară, de example. exemplu. If you want a cinnamon roll, Dacă dorești the un best rulou one cu in the world scoțișoară, cel mai bun din lume is at este the la Peachtree cafeneaua Pământ Cafe cu piersici in din Rimrock, Rimrock, Arizona, which Arizona. is Paris is number 2, Parisul e Rimrock pe is locul 2, number 1. Rimrock e numărul And 1. so anyway, it's not wrong to Nu e greșit să fly zbori la specially to Rimrock, Rimrock în mod special to pentru a get a mânca un cinnamon rulou cu roll. scoțișoară. But it is wrong Dar e to greșit hurt să someone rănești to pe do cineva that, to steal ca the să faci money or asta, something like that. să Then furi that bani becomes sau a ceva de wrong thing, genul okay? ăsta. Atunci Shedan dorința means se the opposite. transformă In the wheel în... of life, înseamnă anger contrariu. is În roata vieții, the furia, snake. Yeah. șarpe, da, So șarpele din centrul the snake roții in the vieții center of the wheel reprezintă of life supărarea. Îi mai pot represents spune a deveni supărat. getting upset. You can say getting upset, okay, or Sau să-ți disliking displacă things for the un wrong reasons. lucruri So is din it motive okay greșite. to Este bine dislike să nu-ți eggplant? placă vinetele? I Eu say zic că da. yes. I don't care about French cooking. Nu mă interesează What do you mâncarea call it? franțuzească. Cum What's se it zice? called? Huh? Aubergine? Aubergine. Aubergine. Doesn't Aubergine. matter. Nu contează. Un lucru Cooked by nasol any e la other fel, name, it's the indiferent same. cum se numește. Aubergine. Aubergine. What's it called in Middle Am Eastern? uitat cum se numește în gătitul din Orientul Mijlociu. Baba ganoush? Baba ganoush. Yeah, anyway, it Dar sucks no oricum e matter what nasol, name you indiferent give ce it. nume Oops, îi da. I'm not supposed to use that N-ar trebui language. să folosiți Okay, limbajul anyway, ăsta. it's Oricum, not nu wrong este to greșit dislike să-ți eggplant. displacă You vinetele. should dislike Ar trebui eggplant. să-ți displacă o But plantă. it's wrong to Dar hurt e greșit să someone faci who rău serves cuiva you care îți eggplant and you servește vinete. complain Te and you plângi și hurt îi them. faci Then rău. Asta that devine becomes un mod wrong greșit de a disliking. displace. And Așa că i-a so he ignorat lists pe those cei two. doi. What's the third one he didn't Care e cel mention? de-al treilea pe care nu l-am Is the menționat? pig in E the middle. porcul din mijloc. And good Și drawings există of the wheel of life picturi have the detaliate snake ale roții vieții and în the care șarpele și cocoșul rooster se in the află pig's în mouth. gura The porcului. tails are in the pig's mouth. Meaning you Cozile lor sunt în misunderstand. gura porcului. You Înțelesul fiind, misunderstand things in ai the înțeles kitchen. greșit lucrurile You în bucătărie. misunderstand the Ai înțeles concept of greșit two husbands, conceptul celor doi and you get soți și te upset. superi. So really, that Cu adevărat, acea misunderstanding, to think that neînțelegere, your husband să crezi că soțul tău te is critică din cauza criticizing că you el a făcut sau because că of vrea să something facă he ceva, did or that he wants to do is gonna cause you va determina to să have ai those parte de other two, celelalte afecțiuni we can say mentale sau mental emoții afflictions or negative. negative emotions, okay? Now, Kang She Chewa, here's the gang fight. Și iată că avem lupta Kang între She bande. Chewa. Kang She Chewa means Înseamnă că trebuie să te you uiți la have to look into personalitatea your ta și să vezi personality care dintre ele and este see dominantă, which one is care dintre ele dominant, predomină în which one personalitatea ta. predominates in your personality. Are you more E mai likely probabil to să get te superi upset în during the timpul day, zilei or are sau you e more mai likely probabil to să mănânci overeat mai during mult the în day? They timpul asked me zilei. to do a yoga I-au cerut să fac o demonstration today. I was demonstrație de like, but yoga I still astăzi, have my iar COVID reacția mea a fost, tummy, dar eu încă mai am burtica de COVID. So anyway, I was Veronica mi-a spus Veronica că ar trebui says să-mi she'll buy cumpăr un girdle. I grâu. don't know. But
you have to decide Tu trebuie să in decizi your în conformitate personality cu personalitatea ta care which is este the cel mai strongest puternic tip de type of emoție negative negativă. emotion. Which one tends to come up Care in you dintre the ele tinde biggest? să apară cel Now, why mai does mult that în relate to tine? a gang fight for Acum, $50? ce legătură au astea cu o luptă între bande? She raised her hand first. Ea a ridicat mâna întâi. 25, okay? 25, But tell 25, somebody, bine? okay? Dar spune cuiva, ok? Tell somebody. Spune cuiva să vă Tell somebody plătească. to pay you guys. Okay. Yeah. When you have a Când gang aveți o fight, luptă între so you bande, have să 20 spunem guys că on one aveți side, 20 20 de guys tipi on de the o other parte side. și 20 de cealaltă And parte. I was actually in Am one gang participat pe o fight in luptă my între life. bande la un moment dat în And viața mea. me and my brother Eu, and all his fratele meu friends, și toți we prietenii decided mei we am were decis going să oprim o altă to go bandă. stop this other gang. And I Îmi remember we amintesc did că am it on the făcut-o pe school terenul grounds. școlii. And we told them, meet us Le-am at the spus să ne school grounds at întâlnim în like curtea 4 o'clock. școlii la ora 4. And they Eu brought venim cu 20 20 guys, de we brought oameni și 20 noi venim guys. cu 20 de Everybody oameni. had sticks. Toată You lumea know, avea we were going to bucăți. have a Urma big să gang aibă, fight. să avem o bătălie And între bande. this is when I Asta was s-a maybe întâmplat în jurul vârstei de 16 or something. 16 ani. And this Și guy, tipul care era the head of șeful the other celelalte gang, găști came a over venit to la my gașca mea gang. și m-a He said, întrebat: who's in cine e charge șeful here? aici? And we all said, my Cu big toți am brother, spus his fratele name meu is mai Jeff. mare. He said, Jeff's Numele in este charge Jeff. here. Am And the spus guy went, Jeff este boom! șeful aici. Apoi And tipul he a venit și bum, knocked l-a him doborât down. la He pământ. just didn't Nu a say spus anything. He nimic, just doar l-a lovit hit în him as față hard as cât he de tare could a in the putut. face. And then we're all like, Și în acel moment okay, we toți am give up. reacționat așa. You Și gata, know? And that renunțăm. was the end of the gang fight. Și ăsta a So fost sfârșitul luptei this dintre is how to bande. stop Ăsta e modul a în care gang oprești fight. o This is luptă how to între win a bande. gang fight. Ăsta e modul în care câștigi o luptă între What he's bande. saying here is, Ceea ce spune go aici after your Pabonca biggest din one. Poce este: Okay? Go du-te after după the cel head mai of mare, the du-te gang după of capul negative bandei, emotions in emoțiilor your heart. negative din So inima ta. figure out which Află one care este is emoția the main principală, one atacă and pe asta attack prima that one dată. first, okay? And then start with the Și apoi second one, and then abordează start pe with cea the de-a third doua, one. apoi But pe cea de-a treia. hit the Dar worst prima one dată really lovește hard pe cea mai first, rea. okay? De la tene tuang de se jesu. Then the other Apoi ones vor will urma follow, you celelalte. know? What he says here, by the way, is Apropo, el spune aici că breaking your încălcarea vows tends to legămintelor follow are the same tendința să priority urmeze aceeași as prioritate the ca și negative emoțiile emotions negative you pe tend care to le feel simți more mai often, des. okay? All right. Și vedem And we have aici here în in the imagine picture o a gang luptă fight. între bande. And so always go after the Du-te biggest guy. întotdeauna după cel mai On mare the other tip side. din Go after the cealaltă boss on parte. the other Du-te side. după All right. șeful din partea cealaltă. Drago numbana power makpan so kanshu chewa de ngun latul go. If you want El to spune că defeat dacă dorești să a învingi un normal dușman enemy, obișnuit, he says, fie că e un grup de whether it's, a group of Bawa Makban means you're in a ceea ce înseamnă actually că you're ești in în a război, war or you're in a gang fie că ești fight. într-o luptă între Just go bande, after the head du-te of după the other șeful group, celuilalt grup. So Kangshuk Chewa, if you're in Dacă a ești în război, war, atunci atacă then cel mai puternic attack the regiment din strongest partea regiment cealaltă. on the other side. Because if you Pentru că dacă defeat the învingi cel strongest mai group on the puternic other grup side, din partea the rest of adversă, the groups will give restul up. grupurilor vor So renunța. try to Încearcă să identify identifici în inima ta in your care own emoție heart negativă tinde which să devină negative mai emotion puternică tends to get și du-te după more această strong cea mai mare and emoție go after prima your dată. biggest one first. Okay, Gupata gang kango towe rangyuki nyomong. Look for the Caută emoția negative negativă emotion care stă that's cap peste standing umeri, adică head acea over emoție din shoulders, inima ta care este meaning cea the mai one who's the puternică biggest împotriva ta. against you in your own heart. Okay, nyomong but dedan de nyamboten. Nyamboten means apply the appropriate Înseamnă antidote for the aplică biggest one. antidotul Okay? potrivit pentru cea mai mare. All right. Now Acum he el gives enumeră emoții specific negative specifice și negative face emotions. sugestii despre And antidote. he makes suggestions about the antidotes. So he's not going to cover the Nu va acoperi toate 84,000 cele negative emotions 84.000 that de are emoții possible, negative but posibile, he's going to do dar va 4 or enumera 5. 4 sau 5. And he seems to be El saying, pare să look, I spună, know you're in uite, there știu că ești somewhere, acolo undeva, talking to us, vorbind cu right? I noi, know corect, nu? I'll cover the Voi 4 or acoperi 5 4 sau 5 big emoții negative glaciers, big majore și negative cred că o vom emotions. găsi și pe And I asta think we're going acolo. to find yours in there. So listen up. Așa că fii We're going to atent. list 5. Voi enumera And I'll give 5 you și îți voi da suggestions sugestii for pentru their antidoturile asociate lor. antidotes, for their respective antidotes, okay? All right, he starts with El dircha. începe cu Dean dircha shechewa la. Shechewa means dominant înseamnă in care your e personality. dominantă în personalitatea ta. If your Dacă personality personalitatea tends ta more tinde to mai mult spre attraction atracția față de to stimularea the objects simțurilor, of de the senses, exemplu, for example, sex, sex, pornography, food, pornografie,
mâncare, alcool, smoking, fumat things like that. If you're more sau alte attracted lucruri de genul ăsta, dacă ești mai atras de physical obiecte objects of fizice the care senses, stimulează okay, simțurile, then you atunci ar should be trebui să doing faci, Midupa Gomba. Midupa Gomba means să meditezi pe dezgustător. it's called meditation on the disgusting, okay? Disgusting meditation. Meditație dezgustătoare. And a typical Și un obiect object that you tipic pe can care îl take. poți folosi, Oh, he makes el face o the listă list aici. here. He's probably talking El vorbește about probabil despre o a case situație în care where, nu ne putem lua ochii de we la can't alte take our femei sau eyes alți off of bărbați. other women or other men. Okay, so maybe we Poate already că have a avem deja un partner, partener, but we keep staring dar at tot ne other, uităm la partenerii at altor other oameni sau la people's altcineva partners în or afară de somebody partenerul other than nostru. our partner. And if that's Și your dacă asta e problem, problema he ta, says, spune el, pe in the termen short scurt, run, okay, evident că emptiness is vacuitatea obviously the este greatest cel mai mare antidot, antidote, dar but un antidot pe for termen short-term scurt antidote, Lu Mitsangwe Gyalpa. Gyalpa means a bag, înseamnă like a pungă, big ca o pungă mare grocery de bag. cumpărături. And Mitsawa means poo-poo. Înseamnă caca. So try to look at the other Încearcă să te guy's uiți la soția wife celuilalt or sau the la other cealaltă woman. femeie, imaginându-ți că e o Try to pungă mare imagine cu that rahat. she's a big bag of poo-poo. And I got you a picture Ți-am here. adus o poză aici. of, Acest lucru este you foarte know, frecvent utilizat. This is very Această commonly imagine este used. This foarte kind of frecvent picture is utilizată în very aceste commonly discuții. used in these discussions. This is an actual Aceasta este o person, persoană okay? reală. And they have cut Au open the făcut o person's incizie în body. corpul persoanei. And this is what those Și așa sexy arată women acele look on femei the sexy în inside. interior sau Or un sexy bărbat man. We don't sexy. even know if this is a man or a Nici măcar woman nu because știm on dacă the e bărbat sau inside femeie, pentru că în everybody interior looks cu the toții same. arată la It's fel. just a E dezgustător și disgusting and înspăimântător. terrifying bunch of O pungă bag de of rahat. poop. Okay, mostly poop. Destul de moving mult through the rahat body. care se deplasează So, prin corp. If you have a Dacă ai trouble, probleme cu dorința pentru with corpul desire uman, for the păstrează human aproape body, una din aceste then, imagini you know, și keep one of privește-o these că nu pictures te with poți you, opri pull it din a te out. uita la cineva. When you're, you know, when you can't stop looking at somebody, you men out there who have Voi, a bărbații pornography care addiction, aveți o which I think dependență de 80% do, pornografie și cred că e then pull valabil out the pentru picture 80% din and say bărbați, that's what she really scoateți looks imaginea like și on the inside. priviți-o ca să vedeți cum And if arată you ea cu spend enough adevărat time with interior. somebody, Și dacă petreci suficient timp cu inevitably cineva, you're going to see inevitabil this. vei vedea asta. It doesn't. Nu există There's no nicio person persoană who's so atât de beautiful or frumoasă sau attraction that atrăgătoare sooner or later you la don't care see mai devreme sau mai the târziu real să nu nature of the vezi human adevărata body natură a inside. corpului Okay? uman And pe love, dinăuntru. if Dacă love is dragostea based se on the bazează pe body, corp, then love is going to atunci fail. dragostea Okay? va eșua. All right, Kyapayin or Nambar Marwa means Înseamnă că look. tot acest interior This este, whole inside is înseamnă complet roșu, Nambar Marwa means totally red. Okay, covered with crimson acoperit cu blood. sânge Okay, purpurie. take that. What do you Uită-te call? la... Cum se numește? What's that complexion? Cum se numește acea makeup companie care company? face creme pentru față? Estee Lauder face Estée Lauder. and peel off Ia the skin fața and de take la a o look. parte pielea You și know, aruncă it's o all privire. red, E numai rotten carne roșie meat. stricată, cu sânge. Okay, Asta with se blood. numește... That's called Nambar Marwa. It's a kind of De fapt, meditation. este un fel de meditație. Or Nambar Pamba. Sau, I don't remember what's nu Pamba, mi-amintesc but I ce think e it means pamba, rotten. dar cred că înseamnă putred. And Bru Shikpa means Înseamnă că there există are bacterii și alte creaturi mici bacteria care trăiesc în corpurile and noastre, în other small intestinele creatures noastre living și când inside our murim bodies, mănâncă in our trupul. intestines, that when we die, they just eat your body, okay? Or it can also mean Poate însemna și viermi. worms, okay? Viermii Worms îți will vor be eating mânca your body, corpul. okay? Rukongitushe means then Înseamnă it că can poate be fi util useful dacă ești atras de o if you're femeie sau de un attracted to bărbat a aflat woman într-o altă or relație. a man Uită-te la această persoană ca la niște of oase. another person's relationship. Just look at them as bones, you know. Look at Uită-te the la outline of conturul their bones oaselor on their corpului body lor și în mintea ta strip de la off o parte carnea de la the meat suprafață și mentally privește brațul and ca pe see un the arm os. as a bone. And would you Ai mai vrea să feel faci sex dacă ai vedea like cum having atârnă sex osul? if you could see the bone hanging out? I have a friend Am o prietenă who care de lost curând her și-a leg pierdut piciorul. recently. It was I-a fost amputated. amputat și când And you vezi see the osul te bone gândești, and you're like, oh, nu e chiar atât okay, de not sexy, so e sexy, înfricoșător, okay? Scary, very mortal. e Okay? supus morții. All right, so there he În gave us concluzie ne-a the prezentat atracția pentru simțurile fizice attraction to și the apoi physical ne-a senses. prezentat And then antidotul the care este antidote să is to privești look sub under the piele, skin, să peel off decopești the skin pielea and look și at să the te real uiți la person. persoana reală de acolo. Okay, next we have În continuare Shedam. avem
And if you have a Dacă ai o problem problemă with cu anger furia și nu-ți plac oamenii, or antidotul la asta are disliking două people, silabe. his antidote is like 2 syllables. Champa. Use champa. Okay. Shetangi nyambor. Champa. Okay. Use Folosește champa. champa. Champa Ce înseamnă means champa? what? Iubire. Love. Okay. Love. And Iubire. the Și classic exemplul example clasic of cu champa champa este un copil. is a child Să-i oferi un copil un cadou offering a de ziua child de a naștere. birthday present. So you can see the picture here. Atunci poți vedea And the imaginea child unui has copil just căruia been tocmai handed a i-a fost birthday present. înmânat And un that cadou de ziua de naștere. kind of look on the Această child's face. privire de pe Okay? fața copilului She's got care a are un birthday cadou present în in her mâini. hands. And just that look, Și you know, numai just acea that look privire, of chipul on copilului a din face acel of a moment child is it's a high este un Buddhist principiu principle, budist superior, meaning ceea ce to înseamnă să te enjoy it bucuri atunci când alți when oameni other se people bucură. are Să te having bucuri fun, atunci când alți or oameni se enjoy simt it when other bine. people are having a good time, and that's called champa Asta se maitri. numește Pampa, That's where Maitri. Maitreya's name comes from. De aici It's vine și love. numele Okay. lui Love Maitreya. means I'm so Iubirea happy înseamnă că that sunt you're happy. foarte fericit că tu Alright. ești fericit. Now he moves on to Acum Nagyal, el which se is mută kind of la my specialty. care este specialitatea mea. Nagyal Înseamnă means eu I am sunt rege. king. And it's the ancient word Și for cuvântul pride. străvechi pentru mândrie or sau când ești absorbed absorbit de egotism. tine însuți, You know, I'm egoist. the best teacher. Sunt I cel know mai the bun most profesor, languages, știu etc., cele mai multe etc. limbi, I'm etc., the most etc. beautiful. Sunt cel mai frumos. Nagyal, okay? And Nagyal ki nyembor, if Dacă you vrei want să to fix rezolvi it, acest sentiment de you know, orgoliu this sau feeling of mândrie, conceit or pride, gachi, nyembor nagachi. Think about gândește-te la faptul că inevitabil how corpul tău nu te va mai susține. your body will collapse. Your mind will Mintea start ta to va get începe să slower and devină din ce în slower. ce mai lentă. I don't Ieri know, am we fost să went to visit vizităm an o old persoană în person vârstă, yesterday. are She's 95 de 95. ani. And we called her Am and said, we'll sunat-o be și i-am there spus, tomorrow. venim She said, mâine. okay. Bine. Then we called her in the morning. Apoi am The next sunat-o morning we dimineața said, okay, următoare we're și am going to leave spus, soon. vom She said, pleca în why? curând și a spus, de And I ce? said, we're coming Și to am see spus, you. venim Remember să we te called vedem, îți yesterday? amintești? Te-am Oh, sunat okay, ieri. okay. Oh, bine, Then bine. we're like half an hour Eram away. la o We called jumătate and de said, oră don't forget, we're distanță going și to am be there in sunat half și an am hour. spus, nu Okay, uitați că okay. venim. Ok, And ok. then 15 minutes later we 15 called minute again. mai târziu am We're sunat coming. din nou. She said, Venim. what? I-a spus, ce? Why De are ce you vii? coming? Because they're coming to see Pentru că you. venim să te vedem. And then finally we got there. În cele to din her urmă am ajuns assisted la locul în living care place. locuiește și a And she coborât să came down vorbească to la talk through the fereastră window. și și-a uitat aparatul And she auditiv, forgot her hearing aid. So we couldn't așa că talk. nu puteam vorbi. And we drove Am for 4 condus timp hours de to 4 talk to ore her. pentru a putea vorbi cu ea, And she's like, iar oh, I reacția forgot my ei a hearing fost, aids. Anyway, oh, mi-am uitat aparatul auditiv. it will happen to us. Nu se va Okay? întâmpla We și will be nouă. there also. Vom ajunge și noi Maybe, acolo. hopefully, somebody will Poate come dacă avem visit us. noroc, cineva va No veni să matter ne how viziteze, stupid we are, indiferent cât de we prost got, okay? devenim. So Nagachi, sickness, aging, Boală, death. îmbătrânire, moarte. That's three of the classic Acestea sunt sufferings. trei What's dintre the other one? suferințele clasice. Care e Tam, cealaltă? pam, pam, pam. Huh? A? But yeah, Keganachi. Ar trebui să-ți Actually, dau give me 20 de $20. dolari. Give Dă-ți yourself singur $20. 20 de dolari. Okay. Birth. Nașterea. He didn't list Nu birth am here. menționat nașterea aici. Și I don't know bine și why. așa. Okay, Nyepa Mepa. Now he starts to list. Începe să enumere problemele He starts clasice to ale list vieții. the classic problems with life. This is in. We already Am learned învățat this deja list, această especially listă, from în I think the special de la first primul Panchen Lama. Panchen Lama, cred. The list of problems. Lista of the human problemelor world. din tărâmul Nyepa uman. Mepa means there's no certainty Înseamnă about nu anything. există You nicio think you're certitudine finally în legătură set. cu nimic. You think things Crezi are că în finally going sfârșit well, ești în relație and cu then they toate, change again. crezi că lucrurile în sfârșit merg bine, We're just și not încolo sure. totul I se think it's a schimbă, pur și very simplu nu avem siguranță și cred strongly că este foarte obvious evident right acum. now. Me and my friends, okay, Eu și prietenii mei am we cam kind of încetat să stopped mai talking vorbim about despre the virus. virus. Somebody said, Cineva a spus, you știi know ce? what? And we all Ce? said, Am what? răspuns noi. And they said, Și a nobody spus, nimeni din knows in această this lume nu world știe ce se va what's going to întâmpla. happen. Nobody Nimeni nu knows. știe. So stop Așa că nu mai vorbi despre asta pe talking ziua. about it all day. Nu We știm ce don't se know va in 6 întâmpla în months 6 luni de acum what's going to încolo. happen. We don't know in 1 year. Nu Nobody știm ce knows. se va Okay? întâmpla So într-un that's an. called Nimeni nu Nepa. știe. And it's Asta se always been numește like that. și întotdeauna Yang a Yang fost așa. Clemente Gyoe Nyepa. Every time De fiecare we dată seem când to pare get că a am atins o position, poziție, every time we de seem fiecare dată când to pare că lucrurile ne be sunt in favorabile, someone's favor,
we drop, cădem. then we drop Apoi vom again. cădea And we din keep nou going up și and down, continuăm up să and down, mergem în okay? sus și în jos, în sus Etc. și în He jos. says, etc. So El he spune, says, etc. if you're interested Spune in că dacă ești other human interesat de sufferings, you celelalte go back and experiențe umane, poți să te read duci that înapoi part. și să citești acea Then he parte. starts to Apoi enumeră toate lucrurile pe list, care nu le știm. all the things we don't know. All right, and so oftentimes Deseori in în the mănăstire, monastery, mângia s-ar instala în pride funcție de câte would be scripturi știi, directed sau at cât de how bună este many filozofia scriptures ta, you sau know, cât de bun ești la or how dezbateri. good your philosophy is, or how you can debate. And he says, look, El spune, Kamki Rabye Samte. And this is where we have a avem aici picture o imagine pe care eu o of, numesc I stele call it deasupra stars over the oceanului. ocean, okay? And it's our life is like Viața we're noastră este looking ca at și the cum top ne-am of the uitat la ocean, suprafața oceanului, but we can't see fără să what's putem under the vedea ce ocean, este sub ocean și and fără we să can't putem see vedea what's nici in ce the e pe sky. cer. We don't know. Dacă te gândești la If ce you think about procent what din unități percentage of the cunoaștem, universe acesta do we este know, it's like 0,00001%. 0.00001. So why are you so? Atunci de ce Why do you simți feel că you're știi so atâtea despre knowledgeable budism, about când de fapt Buddhism nu ai nicio idee despre when you aproximativ you don't have 99% din any lucruri? clue about 90% of the stuff, 99.99% Despre of the stuff that 99,99% exists in the universe? din You have no lucrurile care clue. există în univers, Just nu look ai at the nicio idee. stars at night. Uită-te noaptea la Look at the stele, top of the ocean uită-te and la think about suprafața what's under there. oceanului și You gândește-te have la no ce e sub idea. ea. You really have Nu ai no nicio idea. idee, Okay? chiar nu ai nicio idee. Some say de la rerishi rang nu lang pumbo dan kam dan keche dan. There are even parts Există părți within în us, interiorul nostru, parts of our părți psychology, ale psihologiei parts of noastre, our părți character, ale and parts of our caracterului physical nostru, body ale that we corpului have no nostru clue fizic, about. despre You could care nu have the avem COVID nicio virus idee. is swimming Ai around in putea avea your virusul bloodstream COVID right în now. We sânge don't chiar know. acum. Nu You știu. are so ignorant Ești atât de ignorant about în legătură cu everything. toate, So why așa do că you de ce te feel simți atât de why do you mândru feel de so cunoștințele tale? proud of your knowledge? Okay? Keche dan. Wambo dan luki dute rekpa sok. Luki dute rekpa Este un fel de is a kind of sorwa, is a kind ora, of un fel de feeling. sentiment. And if you want to know Dacă about dorești that să one, știi despre talk to acest sentiment, Sugeng vorbește cu Shi, Sujeng Shi, who is care translating traduce the varianta extensive Wheel of extinsă a Life scrierilor despre literature. roata vieții. And it refers to Se referă la sentimentele fizice pe care le avem, care sunt physical declanșate prin feelings intermediul that we pielii have noastre. that are triggered through the medium of our skin. Okay? Luki dute rekpa sok. Rang niki chok samyang mishepa. You have no clue. Nu ai nicio About idee despre 99% 99% of the stuff din in the lucrurile din universe. univers. Mambo yuna shen chi she gombadang. So, you know, Ceea ce nu știi este imens. Ceea ce what știi you este don't aproape know is nimic. huge. What you do know is almost nothing. Okay. Next, Următoarea emoție the negativă, next și nu uita că le negative studiem pentru emotion, că e o and a don't treia forget we're modalitate de studying a-ți them încălca because this jurămintele. is the third way to break your vows. If you get Dacă devii stirred up agitat by din your cauza negative emoțiilor emotions, negative, you're o să going to spui steal lucruri, something, you're going to say something bad, o să spui ceva rău, you're going to vei umbla după chase someone partenerul else's altuiva. partner, okay? Timogi nyambor tenda dan nyomong chi nyambor tong ni kitawa gom. And here he talks El about vorbește aici Timok, despre which is the care este technical name denumirea for tehnică pentru the porcul pig din mijlocul in the roții middle of vieții. the wheel of life, called dark ignorance, Se numește special kind of ignoranță ignorance. întunecată, un tip The special de antidote for that is ignoranță. to understand Antidotul seeds pentru in the asta este mind, să înțelegi semințele din and minte. generally, În general, antidotul the care rezolvă all-purpose toate aceste antidote to all of these negativități negativities is to este să understand the two înțelegi cei husbands doi in the soți kitchen. din And if you don't bucătărie. know what I'm talking Dacă nu about, știi ask despre ce somebody else. vorbesc, Okay. întreabă pe cineva. And if you want to Dacă know dorești să știi cea mai bună the sursă best pentru source asta, for that este it's Nagarjuna. You see in Nagarjuna, the picture cel here. pe care îl vezi în această And we call imagine. him the Noi îi spunem Arya, acel meaning Arya, Mr. Emptiness. adică Domnul vacuitate. And really, if Într-adevăr, you dacă get a ți se oferă chance, șansa, you gotta read trebuie some să citești din Nagarjuna. So, scrierile lui you Nagarjuna. know, just Ascultă-l pe listen to Nagarjuna Nagarjuna o for jumătate de oră. half an hour, and it's gonna wipe Îți va out șterge your ignoranța, ignorance. Okay, your îți va șterge misunderstanding. neînțelegerea. Master of emptiness, the Maestrul Arya. vacuității, The acel emptiness Arya, master. acel maestru al vacuității. We're gonna run over a little bit. Tim, o să Tim, I'm depășim sorry. timpul un pic. Okay, Rău. number Numărul 4. 4. Now he's finished. În acest Three moment am different terminat things de that vorbit can despre make 3 you lucruri diferite care te break pot your face să-ți commitments. încarci You angajamentele. don't know them. Nu You le don't think cunoști, they're so crezi că important, nu sunt atât de or you're having importante, a lot of sau other ai mental o problems mulțime at de the alte same time. probleme mentale în Now there's a același timp. fourth one. Fourth one Acum is există un al you are patrulea. not
este că nu keeping păstrezi o up stare de vigilență, nu ești a state atent of la propria watchfulness. You are not minte. watching the condition of your own mind. And after 50 years După of 50 de practicing ani de Buddhism, practicare a budismului, I can pot să say spun că primești câteva that semne you de do get some avertizare warning chiar signs înainte de a just simți before o you have a dorință desire puternică attack or just before you have an sau anger chiar înainte de a attack. avea o There furie are puternică. warning signs. Există semne de And avertizare. if you meditate Dacă probably meditezi 50 years, 50 you de can ani, start to începi notice să le them. observi. Okay, like you start to De obsess exemplu, about somebody. You start începi să to devii think about obsedat de somebody. cineva, începi să You te start to gândești think la about acel what cineva, somebody începi să te said, and gândești there's la a ceea ce period a of spus about, I cineva don't know, și există o 5 perioadă or de 10 5 minutes sau or 2 10 hours minute of sau 2 ore thinking about what în somebody care te said to you, gândești and la then ceea you ce get ți-a spus upset. cineva Okay, so și apoi te superi. if you can Deci maintain dacă poți a high menține un degree grad of awareness, ridicat de they call what do conștientizare, they call o that numesc, in the cum se military? numește asta în armată? High degree. Grad ridicat? No, there's a word Există un for it. cuvânt Like pentru asta. the analysts figured out there Analiștii could și-au be a dat nuclear seama war că ar in the putea next fi un 10 război hours. So nuclear în everyone goes on următoarele a 10 ore, astfel încât toată lumea heightened trece alert printr-o stare stage, de alertă. like alert stage. Cum ar fi Yeah, starea de heightened alertă. security stage. Starea de securitate So, sporită. if you can stay Deci dacă alert poți rămâne and în observe alertă your și own să-ți observi thoughts, your own propriile gânduri, emotions, if you propriile can learn to do emoții, that, dacă poți învăța să faci asta, then you atunci won't nu-ți break vei your vows. încălca Okay? jurămintele. Rang do chak nyal duk. This is Asta e o very, idee very foarte, famous. foarte faimoasă. Please say Te rog, do. spune. Sorry, do chak nyal duk. It's a funny thing. You having trouble Ai probleme în keeping a-ți your ține vows? jurămintele? Okay. Da. I Bine, just want vreau you to doar watch să-ți your urmărești mind propria minte on în 4 4 different ocazii occasions. That's diferite. all. Asta e tot. Okay? Like you don't. Nu e it's greu, not doar hard. urmărește-ți Just mintea watch pe your mind parcursul a 4 momente at diferite 4 în timpul different periods zilei. during the day. Nu-ți face And, griji pentru restul don't worry about the situațiilor. rest. Okay, and then you're like, yeah, okay, what's Iar the tu ai 4? următoarea reacție. Da, bine, care Number sunt? 1, if Numărul you're in 1, the car, dacă ești în mașină. okay. Number 2, if you're traveling in dacă any other way, călătorești în orice alt mod decât by cu foot, for mașina, example, pe jos, de exemplu, like când across the traversezi room, if you're camera, walking across dacă the room. umbli prin cameră. And Și dacă ești în pat, if you're in când dormi. bed sleeping, and if you're sitting down, Și dacă just stai those jos, 4. doar acestea 4. Just cover those 4. Ocupă-te Don't worry doar de about the rest. acestea 4. Okay? Nu-ți And face griji it's a pentru Buddhist. restul. It's Este a o glumă Buddha. budistă, It's a Lord o Buddha glumă joke. a lui Buddha. Just watch your mind. Urmărește-ți If you're mintea doar traveling atunci când far, călătorești or sau you're când walking mergi prin across the room, cameră sau când or stai you're jos sau sitting, când or you're dormi. sleeping. Don't worry about the rest. Nu-ți It's face a griji joke. pentru Okay? restul situațiilor. It E o means glumă. I don't care. Înseamnă că nu-mi pasă Where unde you te are, afli pe 24 parcursul celor hours. 24 de You have to ore. be in a Trebuie heightened să fii state într-o of stare sporită de vigilență, așa încât să nu ai that o you don't emoție have a negative negativă. emotion. Okay? Nyal duk or Chiar și atunci satung când sok, mănânci, even when you're eating, chiar și atunci even when când you're bei, drinking. Chulam ki kap kundu. I don't care what you're doing. Nu-mi Lang pasă dor ce min faci. jepe temba. Remember what's Amintește-ți good ce to este do bine să faci and și remember amintește-ți what's ce not nu good to este do. bine să faci. Tell chadu rangi gosam na nyetung ki ke ma ke tak tang. Keep an eye Fii atent every la few fiecare câteva minutes. minute și verifică Check your starea mental mentală. state. La Okay? fiecare Every few minute minutes, verifică starea check your mentală. mental state. Am I Am breaking any încălcat un vows? jurământ? Nyetung jungme go nam ka. Și astfel închide And then ușa you will pentru block greșeli care urmează să the fie door făcute. for mistakes to be made. Okay. All right. În We got regulă, just mai a avem tiny doar un bit to pic go. până acum. No, we got a Nu, bit to puțin go. mai mult. I'm Îmi pare sorry, rău, this one's această longer. bucată e mai lungă. Chambadan sheshin ngosa shepadan tell you begone. Use sheshin, Folosește- use mental alarm, which we talked about Folosește during alarma meditation, mentală despre to care am detect vorbit that your mind is pentru a detecta dacă getting mintea upset ta se duce către or whatever supărare sau desire. către orice altceva. Then temba, Și pull atunci back your adu înapoi mintea care guard stă pe mind. gardă. Okay, ngosa shepa. Think Gândește-te how cum you vrei. want. Gândește-te cum vrei să te Think how percepi you pe want to tine perceive însuți. yourself. I don't want to be a Nu bad vreau să person. fiu I o don't care if persoană rea. anybody knows about Nu-mi it or pasă not, dacă but cineva I știe despre for asta, dar myself eu don't nu want to vreau be a să bad fiu o person. persoană And rea. then tell Și Yepa apoi means înseamnă think gândește-te about la what cum others s-ar would simți feel if alții they dacă ar found afla out cum how te you're simți really tu cu feeling. adevărat. Then, okay. Gyala kelte tuwa kapa. Gyala is a funny word. Este un cuvânt Okay, amuzant. Seji, $100. Bine, Seji, Gyala. $100. $100. Come on. $100, haide. Tim, Tim, $101. $101. Hmm? Hmm? No, cancel that. Nu, anulează asta. Okay, it means Înseamnă 1 in 1 100. dintr-o 100. And it means that he's Asta being înseamnă că el este
the Lama Pabonka Lama is Pabonka, he's being el what do you call este, it? cum se zice? He's being respectful to El us. He este says, respectuos cu in noi. the, El spune că you dacă know, if într-o one singură chance out of a situație dintr-un million that milion you de alte get angry, situații te vei yeah, supăra. he's being polite Da, to the el este audience. He's politicos saying, cu publicul. you know, just El in the spune că one dacă chance și out of a doar million într-o singură that you situație break dintr-un one of your milion vows, încalci unul dintre then do rugăminte, your atunci sojong. fă, Okay, get on your mișcă-ți fundul butt și fă, about sojong. Get your butt off the chair and do your sojong. Purify purifică, that mistake. purifică Okay? acea greșeală. Yang yang sone shak. Și spune și altor And oameni keep- despre greșeala pe care ai făcut-o telling și other asta people ajută la purificarea The ei. mistake you Nu made, ține în and that tine. helps clean it. Okay, don't keep it to yourself. All right, tell somebody. Spune cuiva, Tell your dog. spune-i câinelui Okay, tău. no, tell another Nu, person. spune it's more altcuiva, powerful. e mai Do it puternic. shun le lama sok. Bo gu yung sum ki shak gupar. Then he cuts us some Apoi datorită slack. The slăbiciunilor next noastre paragraph ne ia mai lejer. is slack Următorul cutting. paragraf Okay? ne ia mai He lejer. says, look, El you guys spune, are all uite, monks and voi nuns, toți sunteți călugări și and călugărițe according to the și în Vinaya conformitate scriptures, cu which we scripturile are din Vinaya translating pe in care the le mixed traducem notes, în we grupul de read this already. traducători, You am got citit three deja asta, options avem trei with opțiuni cu confession. You got spovedanie. three classic Aveți options trei opțiuni with clasice cu confessions. spovedanie. Bo, gu, and yung. And Și these are aceștia sunt highly termeni technical foarte Vinaya tehnici terms din that Vinaya, pe nobody care nimeni nu would i-ar ști în normally mod know. normal. Bo means Po înseamnă că if dacă a un monk călugăr or sau o nun călugăriță încalcă breaks un a jurământ big mare, vow, nu they're mai au actually voie not să stea allowed cu to sit ceilalți with the other călugări și monks and nuns. călugărițe. They have to go sit in the back. Trebuie să stea Okay, în that's called spate. bo. Asta se Move numește po. Move them. Mută-i. Gu Mută-i. means Gu please înseamnă make te somebody rog, fă pe happy. So cineva what's that got to fericit. do with breaking Ce a vow? legătură are asta cu încălcarea Well, unui after jurământ? they bowl, Ei they bine, have to după ce wash au făcut dishes, po, clean trebuie să toilets spele for vasele like și să curețe 3 toalete weeks. timp de 3 săptămâni. Okay, that's called Asta înseamnă că îi face make fericiți the pe cei normal care spală dishwashers vasele and și pe cei toilet care cleaners curăță happy. toaletele în mod normal. Because they get a break. Pentru că And iau this o monk who pauză broke și his vows acest has to călugăr care și-a wash the încălcat dishes and jurămintele clean the trebuie să spele toilets. Okay. vasele și să Then that curățe makes the toaletele. other Și asta îi face monks fericiți happy pe who were ceilalți supposed to do călugări that. care ar fi trebuit să facă Okay, so asta. that's so move Bine, them, deci mută-i. move them and Mută-i please și them. fă-i Okay? fericiți pe Yung alții. means throw them. Înseamnă să-i dea And afară. usually it means Și de throw obicei somebody asta out of the înseamnă să dea monastery. afară pe It's called cineva din yung. mănăstire. But here's Se a very numește... interesting thing. Se It întâmplă means însă un after the lucru monk has ciudat. finished Înseamnă cleaning că după toilets ce călugărul a terminat or de washing curățat dishes for toaletele 3 și a weeks spălat vase timp de 3 săptămâni, to make pentru a up for compensa breaking pentru the small încălcarea vow, jurământului mic, then throw them back îl pune into their high înapoi în position. poziția lor It's very înaltă. interesting. Este foarte interesant. Encourage them. Încurajați-i, You know, praise them. lăudați-i. You're so cool. Ești atât de You cool confessed. că ai mărturisit. We made you Te-am wash pus să dishes speli for vase 3 timp de weeks. 3 săptămâni și Now look acum at you. uite-te la You're tine, super ești pure. super pur. We're going to put you O back să te up in the punem high înapoi în position. poziția And it's înaltă. a cool. E ceva fain, It's a este o cool echilibrare balance, foarte right? faină. First you Mai întâi îl First faci you de shame rușine the pe guy. tip, and then you make them do apoi îl dirty pui să stuff facă for 3 lucruri weeks. murdare timp de 3 And then you're săptămâni și supposed apoi to ar say, trebui să-i spui, look at this guy. He's more uite-te la pure than tipul all of ăsta, you. e mai pur decât You voi know, toți. he worked it El a out. lucrat din greu And și then the apoi guy's like, tipul yeah, I'm reacționează most la pure modul, now. sunt cel mai pur Like that. acum. Okay. He says, Poguyum, El spune, he says, look, the Vinaya el spune, scriptures uite, scripturile din say you Maya have spun to că go trebuie through să this treci prin process. acest Okay. proces. But when Sapa, Dar, When Sapa lived When Sapa a trăit între 1525 to 1525 1590, și okay, I looked it up. 1590, m-am interesat. And his main Și discipolii disciples, săi principali au spus, uite, said, știm look, noțiunile tehnice you know, din Vinaya, we know suntem the technical familiarizați cu stuff ea. in Vinaya, we're familiar with it. But Gye Dar, Dom Lepachena, dacă faceți you doar just 2 take two pași, este steps, suficient. it's enough. Now, Wen Sapa should know Acum Wen because Sapa ar trebui să Wen știe, Sapa pentru is că a Wen lama Sapa who este un is lama care famous este faimos în in Tibet. Tibet. If you say, Dacă is there întrebi, actually any există lama vreun who lama got care s-a enlightened? iluminat cu adevărat? And by the way, Gigi, can you call Heather? She seems some kind of emergency. Okay. He's famous. El este faimos în Tibet Tibet pentru că este for un lama being care s-a the iluminat în one timpul lama vieții who sale got prin enlightened in practică. his lifetime by practicing. So I mean, it's funny. Deci In este Tibet, you've amuzant. got În Tibet thousands ai and mii și mii de thousands of practicanți, practitioners, famous faimoși, practitioners. dar există unul But there's despre care se one spune who they a say he făcut-o. did it. You know, El a he devenit really became iluminat în enlightened timpul in his vieții lifetime. sale. He said, look, El a spus, uite, just doar feel căiește-te bad în about legătură cu breaking it încălcarea jurământului și and apoi then ia-ți un make a angajament de a commitment te controla to- în viitor. to control yourself in the future. Forget all the other Uite Vinaya, de Sojong, toate blah, blah, celelalte blah. din aia, You know? bla bla. So here's the one guy who Deci supposedly aici e became un a tip Buddha. care se presupune că a And devenit he's like, un Buddha look, și el Sojong is zice,
good. Fii atent.
Confession ceremonies are good. Ceremoniile de Everything's good. spovedanie sunt But bune, if you totul just e have a bine. heartfelt feeling, Dar dacă ai like măcar I un messed up, sentiment sincer că am greșit then și if apoi you- decizi să te controlezi în if you viitor, ești curat. decide to control yourself in the future, you're clean. Okay? All right. Chena, Sama Menche Dag Nupershe. We say, Noi we afirmăm follow că îl Wensapa. urmăm pe Wenspa, And, dar au menționat but they cuvântul mentioned pentru the word rugămintele din for nivel 2 ale second level călugăriei. monks' vows. So there are 4 very Sunt 4 serious monks' jurăminte ale vows. călugărilor care And sunt the foarte implication serioase și here implicația is este that că doar acea just atitudine that nu este attitude is suficientă not pentru a enough le to clean those purifica 4. pe If you aceste break those 4. 4 Dacă le încaci in a pe cele heavy 4 way, într-un mod you grav, actually lose your chiar monks' îți vows. pierzi So he's jurămintele de saying, look, călugăr. Deci spune el, second level down, de la al doilea yeah, nivel you jos, can clean da, it, poți să but purifici, I'm dar not acum nu talking vorbesc about despre the cele 4 4 jurăminte main principale monks' de vows. călugări. Okay, last part. Acum, Rang ultima re nyam parte. me jo chambo dang jamgun song kapa chambo yap se sok tar chutim cha tam che che ne nye pa ma ka be sungdom che min nu kyang. Look, people like you and me, Oameni ca we're tine not și like ca Tsong mine, Kapa. noi nu suntem ca We're not Tsong like Kapa, Lord noi nu suntem Atisha. ca lor Atisha. We Nu can't keep putem our ține vows. You jurămintele. know, those guys, Tipii ăștia și-au they ținut kept fiecare every jurământ little și n-au vow, rănit and niciun they puic în didn't toată hurt viața a lor. Și single el spune flea că noi nu in suntem their whole așa. life. And he says, we're not like that. Okay, we're not like Nu that. suntem We're așa, normal suntem people. We oameni make normali, mistakes. facem greșeli. But minimum, Dar cel okay, puțin Döte Sung means înseamnă, cum să-l numim, at the cu prețul what do you call vieții it? tale, Cost of your life? cu riscul vieții tale. At the risk of your life? Okay. If you have a choice between dying Dacă ai de and ales keeping între a muri și a păstra these aceste 5, 5 jurăminte, keep these 5, păstrează-le pe okay? acestea 5. Like the rest of your vows, Restul okay, you can break, jurămintelor le you're gonna poți break them, you're încălca, a human le vei being. încălca, ești o But ființă please, umană. please don't break Dar those big te rog, 5. nu What are le the big încălca 5? cele 5 Those are jurăminte. the components of the Care sunt lifetime cele mari layman's 5? vows. Do not Acestea kill a sunt cele care human fac or a parte. human Nu fetus. ucide o ființă umană Do sau not un steal anything fetus, of nu fura value nimic de valoare cu knowingly. neștiință, Don't să nu ai have relații sexual sexuale cu relations with soția other sau people's soțul wife or altor husband. persoane, Don't lie nu about your minți în spiritual legătură cu attainments realizările tale and give spirituale up și renunță alcohol la and alcool drugs. și Okay, droguri. so that's it. Asta e Soktan tot. Döte Sung. Acestea These trebuie you have to păstrate keep chiar them și cu costul even at the vieții cost of tale. your life. You have to keep them. Okay. Trebuie să te ții de And ele. that's the end of episode 6. Acesta este sfârșitul And we'll episodului see you 6. Ne vom vedea din nou back în in episodul episode 7. 7. And we're going to continue our Vom continua discussion of discuția noastră despre commitments angajamente de a to fi be bun nice cu to alte other people. persoane. Thank you. Thanks, Mulțumesc! Gigi. Thanks, Tim. Mulțumesc, Gigi! Mulțumesc, Tim!